Ai închis moara. Eu s-a mutat așa, am luat-o. Hai să lipești cânte. Eu mut așa. Op. Și ți-am luat una. Din moară n-ai văzut. Da, nu ți-am luat din moară. Nu ți-am luat din moară. Am încă o moară. Uite așa. Tu muți. Trebuie să deschid o moară. Am mut așa. Mă lasă, nu? N-ai putut să mă dată? Ia pe asta. Așa ca să... Și eu cum închid moara? Uite, închid moara. Și n-am ce să-ți iau. Tu muți. Hai, mută. Mută. Ok. Hai, închis moara. Acum care mă Ei, pe